Salutare! Astăzi vreau să-i fac o promovare lui LPS Set Rainbow. Are 5 abonați și v-aș ruga să treceți și la ea pe canal pentru că face o treabă destul de bună. A făcut pe canalele trecute. Ei, din câte vedeți, îi plac animeurile. Este o colegă de-a mea și aș vrea să-i fac o promovare. A zis că la suma de 10, respectiv 15 abonați, ea va face un videoclip și da, vă abonați cu clopoțelul exact cum am făcut eu și linkul canalului ei îl aveți în descriere. Și da, cam atunci cu promovarea asta, nu uitați să lăsați și un like pentru că m-a ajutat foarte, foarte mult și da, vă mulțumesc pentru atenția acordată și noi ne vom vedea data viitoare. Pa, pa!